A fost odată, cu mulți ani în urmă, un băiețel care a primit în dar de ziua lui o cutie cu soldăței de plumb. Toate figurinele stăteau în poziție de drepți, tare mândre în uniformele lor strălucitoare. Soldățeii arătau toți, sau aproape toți, la fel. Spun aproape pentru că unuia dintre ei îi lipsea un picior. Într-o zi băiețelul aranjă soldăței pe masă, punându-i de pază în fața unui castel de jucărie. Uitându-se în jur, soldățelul cel șchiop văzu o prea frumoasă domnișoară stând în fața castelului. Domnișoara aceea era făcută din carton și pe costumul ei de culoarea cerului avea prins un strălucitor juvaier purpuriu. Fiind balerină, ea ținea brațele arcuite grațios deasupra capului și un picior ridicat ca și cum ar dansa. Soldățelul de plumb crezu însă că și ei îi lipsește un picior tare bucuros își zise în sinea lui, nici că puteam întâlni o fată mai potrivită să-mi fie soție. Și, toată noaptea, soldățelul de plumb și delicata balerină se priviră în ochi. A doua zi, băiețelul puse soldățelul cel șchiop pe pervazul ferestrei, însă o pală de vânt îl zbură din locul acela, făcându-l să cadă jos în stradă. Peste el dă dură curând doi băieței care, punându-l într-o bărcuță de hârtie, îl lăsară să fie purtat de apa ce se scurgea printr-un canal. Apoi bărcuța de hârtie ajunse prin canal în mare și, după ce lua apă, se scufundă. În vreme ce soldățelul de plumb se ducea spre fundul apei, apăru un pește care îl pe dată. După un timp, peștele se prinse într-un nevod și, să vezi întâmplare, mama băiețelului cumpără de la piață chiar peștele cu pricina. Nu mică le-a fost mirarea celor de acasă când, spinte când peștele, dă dură în burta acestuia tocmai peste soldățelul de plumb. Băiețelul îl așeză la loc pe masă, de pază la castelul de jucărie, iar acolo o reîntâlni pe balerina cea frumoasă, cei doi schimbară între ei priviri fericite. Dar fratele cel neastâmpărat al băiețelului aruncă soldățelul în focul din cămin, tot atunci, o pală de vânt intrată pe fereastra deschisă, o împinse pe balerina de pe masă și o aruncă drept în vatră alături de soldățel. Curând, flacăra îi topi pe cei doi îndrăgostiți, iar din ei rămase doar strălucitorul juvaer al frumoasei balerine, prins acum într-o bucată de plumb de forma unei inimi.